Salutare prieteni și youtuber, și azi vă voi prezenta o invenție trăznită și asta e partea a doua din episodul Invenții trăznite. Și pentru început iau două spawnere de porci și le voi băga în spatele acelei mașinării care va face tot felul de chestii ciudate. Punem asta e un, exact un, este asta lungă, mă ajută ca să, eu mai grab un, cum ar zice eu, un creier care face fiecare lucru, care face mașinăria asta, se pune mașinărie. Cum ar fi un ceas, și când atinge punctul ăsta aici, vor deschide trapele alea și se spawnează porci. Dar să vedem cum se face. Aici avem un motoraș și acest motoraș va fi închis numai aici, nu se va sta. Va fi închis de ăsta, așa, de acest platiuit duce la... Aici avem niște pistoanele, aici avem niște pistoane, uitați-vă. Și atunci când mor porcii, aduce carnea deasupra și așa mai departe. După mine să mergem, am putea ca mai mergem mai oturam cu prieteni și aici ajungem pistoane care face automat singur, aici am pus singur. Mergem ca, uitați cât am făcut când se face automat. Uitați, aici nu. Și vine automat carnea, se umple. Și e super tare invenția. E super tare. Și dacă vreți să vă arăt cum se face această invenție, dați-mi un subscribe și vă voi arăta. Acum, la revedere! Eu am fost Florin, partea a doua din invenții neașteptate sau invenții cum s-or numi.